Cântați Domnului cântare nouă, cântați Domnului toți locuitorii pământului, binecuvântați numele Domnului. Mântuirea Lui, vestiți între oameni slava Lui, căci Domnul e mare și vrednic de laudă. Să veselească cerurile, marea să murmure numele Lui, să se bucure câmpiile și toate cele ce sunt pe ele. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pacea să fie cu voi. Cât de plăcut este să vezi peste munți pașii celor care vestește pacea. Ai celui care aduce vestea cea bună, vestea mântuirii. Lăudat să fie Iisus Hristos. În cele voastre, părinți concelebranți, dar și prețuiți medici, asistenți și asistente, asistenți sociali pentru bolnavi și pentru cei în suferință. Ne bucurăm să vă salutăm acum, la această Sfântă Liturghie, celebrând memoria și sărbătoarea Sfântului Evanghelist Luca, cel care este cunoscut ca și medic, cel care, din tradiție știm, că ne-a lăsat prima imagine a Maicii Domnului, cel care, cu adevărat, ne-l prezintă pe Iisus și ne cheamă să-L urmăm. Pentru El a scris Evanghelia după Luca și Faptele Apostolilor. Pentru Iisus, pentru noi, astăzi îi mulțumim lui Dumnezeu pentru El și îi mulțumim lui pentru cuvintele pe care ni le-a transmis până astăzi. Pentru a celebra cu vrednicie jertfa Sfintei Liturghii, pentru a asculta cuvintele proclamate astăzi la Sfânta Liturghie și predica Părintelui Eugen, ne dispunem acum, cerând iertare lui Dumnezeu, ca din suflet curat să celebrăm jertfa Sfintei Liturghii.
mărturisesc lui Dumnezeu și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu nostru. Să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielului Dumnezeu, Fiule Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Toate lui, miluiește-ne pe noi, fiindcă Tu singur ești sfânt, Tu singur Domn, Tu singur preaînalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, în întrumărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin.
ne rugăm. Doamne Dumnezeule, care l-ai ales pe Sfântul Luca spre a dezvălui prin predică și prin scris misterul iubirii tale față de cei săraci, fă ca aceia care se mândresc cu numele de creștin să stăruie în a fi o inimă și un gând, și toate neamurile să se învrednicească să vadă mântuirea ta prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, care fiind Dumnezeu viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Lectura întâi. Numai Luca este cu mine. Citire din scrisoarea a doua a Sfântului Apostol Paul către Timotei. Prea iubitule, Dima m-a părăsit, iubind lumea de acum, și a mers la Tesalonic. Crescens este în Galația, iar Tit în Dalmația. Numai Luca este cu mine. Ia-l pe Marcu și adu-l cu tine, căci mi este de folos în slujire. Pe Tihic l-am trimis la Efes. Când vei veni, să-mi aduci mantia pe care am lăsat-o în Troas la Carp, ca și cărțile, în special pergamentele. Alexandru, arămarul, mi-a făcut multe rele. Domnul îl va răsplăti după faptele sale. Păzește-te și tu de el, pentru că s-a împotrivit foarte mult cuvintelor noastre. La prima mea apărare, nimeni n-a fost alături de mine, ci toți m-au părăsit, să nu li se ia în seamă. Domnul însă mi-a fost alături și m-a întărit, pentru ca predicarea să se împlinească prin mine și să o audă toate popoarele. Cuvântul Domnului. Laude pe tine, Doamne, toate lucrările tale, și credincioșii tăi să te binecuvânteze, să facă cunoscută gloria Domniei tale și să vorbească despre puterea ta. Credincioșii tăi să facă cunoscută tuturor oamenilor faptele puterii tale și gloria plină de strălucire a Domniei tale. Împărăția ta este împărăția tuturor viacurilor și stăpânirea ta va dăinui din generație în generație. Este Domnul pe toate căile sale și credincios în toate lucrările sale. Domnul este alături de toți cei care îl cheamă, de toți cei care îl cheamă în adevăr.
ales pe voi și v-am pus ca să mergeți și să aduceți roade, iar roadele voastre să rămână, spune Domnul. Domnul să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Luca. În acel timp, Domnul a ales 72 și i-a trimis doi câte doi înaintea sa în toate cetățile și locurile pe unde avea el să treacă. Și le-a spus: secerișul este mare, însă lucrătorii sunt puțini. Rugați-l, deci, pe Domnul secerișului să trimită lucrători în secerișul lui. Mergeți! Iată, vă trimit ca pe niște miei în mijlocul lupilor. Nu luați nici pungă, nici de sagă, nici încălțăminte și nu salutați pe nimeni pe drum. În casa în care intrați, spuneți mai întâi: pace acestei case. Și dacă acolo este vreun fiu al păcii, pacea voastră va rămâne peste el. Dacă nu, se va întoarce la voi. Rămâneți în casa aceea, mâncați și beți ceea ce vor avea, căci vrednic este lucrătorul de plata sa. Nu vă mutați din casă în casă. Când intrați într-o cetate și vă primesc, mâncați ceea ce este pus înaintea voastră. Vindecați bolnavii din ea și spuneți-le: s-a apropiat de voi împărăția lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului. Secerișul este mare, însă lucrătorii sunt puțini. Rugați-l, deci, pe Domnul secerișului să trimită lucrători în secerișul lui. Lăudați să fie Iisus Hristos! Preasfințite, visconfrați într-o preoție, dragi medici, asistenți și toți cei care vă dedicați celor bolnavi și suferinți, iubiți credincioși, putem face cu ușurință o paralelă între secerișul despre care vorbește Mântuitorul și secerișul la care sunt chemați îngrijitorii bolnavilor. Un seceriș atât de vast, atât de mare, încât, dacă privim cu realitate, ponderea celor aflați în încercare este chiar mai mare decât a celor sănătoși. Chiar și în acest seceriș, Domnul ne cheamă în calitate de colaboratori și ne încredințează o misiune nobilă, aceea de a ajuta. Ne amintim că Iisus Hristos deseori ne spune în Evanghelie: ceea ce v-am făcut vouă, faceți și voi celorlalți. Adică așa cum v-am slujit eu pe voi, așa cum v-am iubit, și voi să slujiți și să iubiți. Dacă cineva vrea să fie mare, să fie cel mai mic dintre voi și slujitorul tuturor
ne spune El în altă parte. Conștienți sau nu, suntem chemați la o colaborare cu Harul Dumnezeiesc. O misiune pe care Sfinții au înțeles-o și s-au identificat cu ea și au trăit atât cât le-a stat în putere această misiune nobilă. Avem ispita de a crede că darul de a vindeca cu care i-a îmbogățit Domnul pe unii dintre sfinți prin cuvânt sau fapte revine doar celor care au o viață deosebită. Însă Domnul, prin această misiune de a fi medici, îngrijitori ai bolnavilor, însoțitori, sprijin, zâmbetul Lui pentru ei, mâinile Lui pentru ei, vorba Lui pentru ei, Domnul, prin toate acestea, deși nu suntem vrednici, de fapt, El ne oferă un har și un dar pe care l-a oferit tuturor celor pe care îi cinstim drept sfinți. Privim la Sfântul Evanghelist Luca. Primul act ca medic a fost statornicia și susținerea lui față de cei aflați în suferință. Am auzit în prima lectură cum Sfântul Apostol Paul, în scrisoarea către Timotei, face această remarcă considerabilă. Dima m-a părăsit. Iubind lumea de acum, și-a mers în Tesalonic. Crescens a mers și el în Galația, iar Tit în Dalmația. Numai Luca este cu mine. Numai Luca a fost sprijin acestui mare apostol, Paul, evangelizând popoarele păgâne din lumea respectivă. Luca a fost însoțitorul Sfântului Paul și prin aportul și harurile pe care le-a primit de la Dumnezeu, a contribuit la răspândirea împărăției. Așadar, prin terapie care oferă liniște, pace, calm, prima terapie care îl recomandă ca medic pe Sfântul Evanghelist Luca, este tocmai aceasta, susținerea și în același timp statornicia. Este necesar, chiar o urgență necesară, să colaborăm cu Harul lui Dumnezeu spre vindecarea sufletului înainte de toate, pentru a reuși să susținem trupul celui bolnav. Un suflet sănătos duce greutatea bolii cu mai mult stoicism decât un suflet bolnav. Iar cea mai accesibilă modalitate și prima condiție este să fim alături. Este dificil. Și uneori parcă am tinde să părăsim, iubind lumea și mergând într-un loc care ne facilitează existența, asemenea lui Dima, despre care vorbea Sfântul Apostol Paul. Însă Domnul ne-a învățat că slujirea de acum este calea sigură spre fericirea veșnică. Raiul îl creiem ori de câte ori ne dăruim, ori de câte ori oferim dragoste, iubire în jurul nostru pentru aproapele, mai ales cel aflat în suferință. Pentru ca din prea multul nostru bine să sporim și puținul bine al celui bolnav. Un om a visat într-o noapte că a vizitat lumea de dincolo.
Și mare a fost surprinderea văzând trăirile celor din lumea de dincolo. A vizitat pentru început locul unde erau cei fericiți, raiul ceresc. Și a constatat aici că fiecare avea în mână o lingură frumoasă de aur, dar nu obișnuită, ci una imens de mare. Dar toți erau fericiți și împliniți, pentru că în centrul lor era un blid mare din care se hrăneau împreună, ducând alimentele respective în gura celuilalt. Și a vizitat acest om și iadul, un loc de tristețe, de chin, de suferință. Toți oamenii erau pricăjiți, lihniți de foame, pentru că și ei au primit aceeași lingură mare, frumoasă, de aur, dar ei, în mod egoist, își vedeau de viața lor cum să se hrănească, singuri. Însă, lingura fiind mare, era incomodă pentru a păstra echilibru și pentru a ajunge să se hrănească de unul singur. Egoismul a fost pentru ei falimentul existenței lor. A fost sursa suferinței, a fost ceea ce le-a făcut viața un chin. Cu toții cunoaștem vorba înțeleaptă care spune că atunci când împărtășim, greutățile se înjumătățesc și bucuriile se dublează. Pentru cel bolnav aflat în suferință, când are o ureche care să-l asculte, o mână care să-l ajute, o gură care să îl încurajeze și o inimă care să-l iubească, durerea și greutatea bolii devin din mult mai mult doar în jumătate și în zeci de bucățele. Și liberați măcar pentru moment de durerea interioară, sufletul lor începe să se înalțe, iar ochii inimii încep să vadă clar, spălați de lacrimi, cum în fiecare dintre noi se oglindește imaginea Domnului care le este alături. Iubiți credincioși, dragi medici, asistenți medicali și toți cei care vă dedicați și ne dedicăm slujirii celor bolnavi în mod direct sau indirect, Dumnezeu ne-a dat fiecăruia dintre noi un dar imens, măreț. Dar punându-l în folosul și în sprijinul celor de lângă noi, ne ajutăm reciproc și noi, gustând raiul încă de aici, de pe pământ, dar și pe ceilalți, alinându-le suferințele și încercările prin care trec. Ce misiune mai nobilă decât a fi Cristofori, purtători de divin în existența curentă pe pământ. Și cum planurile Domnului sunt mereu pentru fericirea omului, nu doar că astfel creăm raiul, ci concomitent ne deschidem și noi accesul către rai și deci către o viață veșnică fericită. Așadar, împreună putem deveni porțile pământești prin care cei în suferință pregustă raiul iubirii, iar cei de care ne îngrijim devin porți de acces către raiul veșnic pentru noi.
Se spune că odată cu marea putere vine și o mare responsabilitate. Chiar Sfânta Scriptură ne învață că mult vi s-a dat, mult vi se va cere. Suntem oare pe picior de egalitate atunci când punem în balanță ceea ce ni s-a dat cu ceea ce ni se cere? Valorificăm pentru binele celorlalți la capacitatea maximă inteligența, harul, blândețea, bunătatea, căldura sufletească, sănătatea noastră? Înțelegem oare că doar punând în slujba celorlalți ceea ce suntem, începem, cum spuneam și mai sus, să creăm raiul între noi? Am experimentat vreodată aceasta? Să nu ne temem, așadar, că nu vom face față. Să nu fim ispitiți să renunțăm, indiferent cât de greu ni se pare. Pentru că cel aflat în suferință o duce mai greu și are nevoie de grija noastră plină de iubire. A doua oară, neputința sa este pentru noi o sursă de a câștiga cerul, de a ne bucura încă de aici, de pe pământ, de bucuria veșnică pe care ne-o pregătește Dumnezeu. Să ne rugăm ca Domnul să ne facă conștienți de cât de multă încredere are în noi, încredințându-ne această misiune nobilă. Iar când pare că nu mai găsim soluții, să păstrăm vii în suflet cuvintele psalmistului care ne spune: Domnul este alături de toți cei care îl cheamă, de toți cei care îl cheamă în adevăr. Și atunci toate vor fi cu putință. Lăudat să fie Iisus Hristos! Fraților prea iubiți, Mântuitorul ne-a învățat să umblăm în lumină, uniți în ascultarea cuvântului dumnezeesc, pe care Sfântul Evanghelist Luca ne-l prezintă mereu, și în oferirea jertfei sfinte să-i cerem harul de a înțelege și de a trăi Evanghelia sa. Doamne Iisuse Hristoase, Stăpânul vieții și al morții, apără Biserica ta sfântă de uneltirile celui rău. Ne rugăm, ascultă-ne! Dăruiește sănătate și putere Sfântului Părinte Papa Francisc, Episcopului nostru Petru, Episcopului Auxiliar Aurel și tuturor păstorilor noștri sufletești, și binecuvântează-le munca și întreaga viață. Te rugăm, ascultă-ne. Vindecă neamul omenesc de rana dușmăniei și urii. Te rugăm, ascultă-ne. Dăruiește-le tuturor celor care se îngrijesc de cei bolnavi și neputincioși iubirea delicată a inimii tale. Te rugăm, ascultă-ne. Binecuvântează munca medicilor și ajută în rezolvarea cazurilor grave. Te rugăm, ascultă. Ocrotește-i pe toți cei care călătoresc, pe cei care îndeplinesc munci periculoase și pe toți cei aflați în primejdii. Te rugăm, ascultă. Călăuzește toate sufletele răposaților noștri la limanul fericirii veșnice. Te rugăm, ascultă.
Dumnezeul atotputernic, Tu stăpânești peste toate făpturile și te îngrijești ca un tată de viața lor. Dăruiește-ne harul să ne bucurăm de sănătate și de pace și să ne putem pune toate puterile în slujba împărăției tale. Prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Prin aceste daruri cerești, de ne te rugăm, Doamne, harul, să te slujim în libertatea Spiritului, pentru ca jertfa pe care ți-o aducem în sărbătoarea Sfântului Evanghelist Luca să ne fie spre tămăduire, să ne facă părtași de mărirea ta prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. O, inimile. Ai mulțumim Domnului Dumnezeu. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul și, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu, în Domnul nostru Iisus Hristos,
căci Tu ai întemeiat biserica Fiului Tău pe Sfinții Apostoli, pentru ca ea să fie în lume semnul vizibil al Sfințeniei Tale și să ducă la toate popoarele Evanghelia Împărăției. Premărind acest mister al mântuirii, ne unim cu îngerii și cu toți sfinții și înălțăm într-un singur glas imnul de laudă. Adevărat, Sfânte și Doamne, izvorul toată sfințenia, te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și mulțumind, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând pătirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea Ta și să slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne face împărtași de trupul și sângele Lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica Ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste împreună cu Părintele nostru Papa Francisc, cu Episcopul nostru Petru, cu Episcopul Auxiliar Aurel și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răposat în milostivirea Ta, și primește-i să se bucure de lumina feței Tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli, cu Sfântul Evanghelist Luca și cu toți sfinții pe care din veci i-a iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău.
Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Amin. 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 Porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznima spune: Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește-a da pace în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim purura liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pace mi-o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale, și binevoiește-ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată-L pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun și milostiv este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intru, dar spune numai un cuvânt și se va da mea de Iisus. Și o să-mi păsesc în viața ce mai știu.
Să ne rugăm. Dă-ne, te rugăm, Dumnezeule, atotputernic harul, ca pâinea pe care am primit-o la Sfântul Altar să ne sfințească și să ne întărească în fidelitatea față de Evanghelia pe care a propovăduit-o Sfântul Luca, prin Hristos Domnul nostru. Sfințite, iubiți credincioși, dragi medici, cei care vă îngrijiți de bolnavi, vă mulțumim pentru prezență când ne-am unit în rugăciune în acest timp solemn și vă așteptăm să continuăm această comuniune a noastră imediat după Sfânta Liturghie la subsolul Catedralei pentru câteva împărtășiri împreună. Atât medicii, asistenții, chiar și cei care au fost înainte, sunt la pensie, chiar și cei care se formează, știu, studenții care sunt la medicină, așteptăm cu toții imediat după Sfânta Liturghie. Trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru marele dar pe care ne l-a făcut, darul iubirii, darul slujirii, darul care întreține viața. Sigur că mă bucur astăzi personal și în numele episcopului nostru, Aurel, să vă aduc tuturor un gând de prețuire, de mulțumire, de adevărată îmbrățișare pentru tot ceea ce ați făcut și faceți pentru bolnavi, pentru cei în suferință, pentru cei care au nevoie de ajutorul nostru. Un medic și unul care se ocupă de cei bolnavi se aseamănă cu un preot, un slujitor care știe cu adevărat să facă să coboare milostivirea lui Dumnezeu, binecuvântarea sa, prin darul vieții și al sănătății. De aceea vă mulțumim și vă prețuim. Și părintelui Eugen îi spunem să aibă curaj în această misiune de a vă întâlni, de a întâlni pe bolnavi, de a-i face să simtă binecuvântarea lui Dumnezeu și încurajarea care numai El o dă. Vă doresc să aveți ocrotirea Sfântului Patron al medicilor, Sfântul Evanghelist Luca. Acum, împreună, vrem să ne rugăm pentru toți cei care s-au îngrijit și se îngrijesc de bolnavi. Doamne Iisuse, medic divin, care în viața pământească ai demonstrat o predilecție și o iubire specială pentru cei care suferă și cred în misterul de vindecare, ajută-ne să ne pregătim ca întotdeauna să ameliorăm suferințele fraților noștri. Conștienți de marea misiune care ne este încredințată, fă ca la îndeplinirea de zi cu zi a serviciului să fim un instrument de milostivire și dragoste. Luminează mintea noastră, ghidează mâinile noastre, fă ca inimile noastre să avem grijă și compasiune. Dă-ne darul de a afla cum să vindecăm nu numai corpul, dar toată persoana, ajutând pe cei bolnavi să pășească cu încredere pe parcursul vieții lor pământești până în momentul întâlnirilor cu tine. Amin. Acurată Fecioară Maria, Regina și ocrotitoarea bolnavilor, roagă-te pentru noi. Domnul să fie cu voi. Să fie numele Domnului binecuvântat. Ajutorul nostru este numele Domnului. Amin.
mulțumire copiilor care astăzi s-au unit cu toți copiii lumii pentru a se ruga rozariu. Sigur, o rugăciune din inimă curată. Să vă binecuvânteze pe voi atotputernicul și veșnicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.